Salutare! Salutare! Suntem din nou la CF Moto Cluj pentru a testa CF Moto 800 MT, varianta Sport, pentru că momentan la test drive doar varianta Sport este. Pe noi ne interesează inițial varianta Touring sau Explorer, dar diferențele sunt relativ micuțe, în sensul că alea vin mai echipate, mai accesorizate, diferă puțin partea electronică, dar ca și ținută, ca și tot, ca toată motocicleta, este aceeași. Deci ca să ne facem o părere despre această motocicletă, este perfect să facem astăzi un test drive. Mulțumim frumos Authentic Spirit de aici din Cluj că avem posibilitatea să facem acest test drive. Nouă ne place destul de mult această motocicletă la prima vedere, n-am condus-o niciodată, suntem foarte curioși să vedem cum se comportă la drum, așa că ce mai așteptăm? să mergem. Haideți! Și am plecat de la Authentic Spirit, de la CF Moto. Prima oprire am făcut-o să alimentăm, iar acum ne strecurăm prin oraș. Vedem prima impresie, cum se comportă în trafic. Tot timpul contează prima impresie, care pentru mine în momentul de față e una chiar bună de tot. Îmi place poziția, îmi place cum îl iau după cric, cum stau pe șaua, cum ajung jos. Am mai citit de la alții că nu ar schimba ok. Nu știu, cel puțin varianta asta, motocicleta asta, are schimbătorul impecabil de lin, iasă din viteză foarte ușor. Într-adevăr, nu cred că are quick shifter modelul ăsta, că am mai citit de la alții că problema ar fi quick shifterul, care îl face prea sensibil. Avem un bord generos, care se vede foarte bine. Avem acest plexic reglabil, care până acum la 60-70 la oră. Avem și o ambulanță, din păcate, care a protejat chiar bine până acum. Am setat special modul Rain pentru început, pentru că vreau să văd cum se comportă la mersul frumos. Pe mine mă interesează să pot să merg lin, frumos, încet, să nu am tot timpul senzația aia de a trebuiască să-i dau. Și spre surprinderea mea se comportă exemplar de bine. O să vedem pe parcursul acestei plimbări cum se va comporta și pe modul Sport. Uite, impecabil și din viteză, impecabil. Să vreau să testez un pic tempomatul, cruise control-ul. E foarte ușor manevrabilă, nu știu, pentru oraș, chiar dacă pare mare, e foarte decentă. Nu mi se pare cu nimic mai greu manevrabilă decât Transalpul. Acum ieșim din oraș. Intrăm pe drumul ăsta fain, 107R, pe lângă Cluj. O să trebuiască să mă opresc să studiez tempomatul cumva, nu știu, să-l setez. O să testez un pic tempomatul. Normal e activat, îi dau aici pe set și nu rămâne. Chiar și în modul Rain are acel zvâc. Cred că m-am prins, cred că nu merge tempomatul sub o anumită viteză, cum mi s-a făcut verde. Ia să vedem noi imediat. Da, e cu galben. Iar acum în a patra mi-a apărut cu verde. Am dat set și a rămas. Gata. Mister deslușit. N-am știut. Ai, ce fain. Și poți să-ți odihnești mâna de la accelerație. Ai pișcat ambreiajul, a decuplat. Perfect. Super fain.
Îmi place zona asta de pădure aici. Să-i dăm cu a doua, la 30 la oră, să vedem un pic și modul rain deocamdată. Da, se simte că îl gâtuie cumva, îi taie din putere, interesant. Dar sincer, așa e pe placul meu, să nu fie chiar atât de nervos. Dar la nevoie, acolo sunt cei 92 de cai care îs ascunși în motorul ăsta de 800 de centimetri. Chiar ne-am dorit de mult timp să putem avea această experiență. Nu știu de ce, pe mine m-a fascinat de la primul contact care l-am avut la reprezentanța CF Moto din Arad, la Cristi, când l-am avut acum, cred că vreo 2 ani în reprezentanță. Mi-am și făcut o poză pe el, uai, deci poziție și tot, chiar foarte, foarte fain. Nu vreau să navighez în meniu în timp ce conduc, o să ne oprim imediat și o să-l trec pe modul sport. Am oprit pe marginea drumului, o să vreau să intru în meniu, dăm pe set, ținem lung în jos, o dată, de 2 ori, de 3 ori. Suntem la settings, dăm o dată set, avem cele două moduri. Cum spuneam, aici pe varianta sport avem doar rain și sport. Pe varianta touring nu știu exact, dar pe varianta explorer cred că sunt 6 sau 7 moduri de condus. Bun, aici o să-l punem pe sport, îi dăm set, dăm înapoi back, ieșim în meniu general și dăm o semnalizare stânga, ne asigurăm, nu vine nimeni, iar acum suntem pe modul sport. Da, complet altă poveste. Hai să ne aprindem și halogenele, dacă tot le avem, să fim văzuți aici în pădure. Acum suntem în jos, o să vreau să vin înapoi din nou pe acest drum, ca să am urcare. Așa nu-mi dau seama de accelerare pentru că sunt pe coborâre. Repet, sunt profund impresionat. Cu siguranță voi cere o ofertă de preț, să vedem la ce sumă am putea ajunge cu tot, cu programul Rabla și cu eventualele bonusuri. Da. Îmi place, n-are rost să mint, îmi place. Wow, mamă, mamă, mamă. Tu, Iasmina, o să te rog să te ții de mine. Poți să te ții cu ambele mâini. Da, când ai nevoie de o depășire, de o urcare. Dar, repet, pe gustul meu, e modul rain, lejer, vreau să mă plimb. Dar e bine să fie acolo în caz de nevoie. Și bine stă pe curbe, asta e și modelul cu cauciucurile de stradă, pentru că, de fapt, asta e diferența între sport și touring. Vine cumva echipată mai de stradă. Sunt și jantele pline, cele din aluminiu. Varianta Touring și Explorer vine cu varianta pe spițe, are jantă tubeless, e gândită mai pentru adventure. De fapt, toată motocicleta e gândită pentru riderii care vor să facă adventure și călătorii lungi. Au fost foarte atenți la detalii. Da, are acel spirit de KTM în el. Bun, hai să oprim aici. De fapt, să întoarcem și să mergem înapoi. Ne oprim, ne asigurăm. Stânga liber, dreapta liber. Iar acum mergem înapoi pe urcare.
ca orice motocicletă, de la 4000 de ture în sus, acolo începe să intre drăgușorul. Uitați, acum avem 3500 de ture la 65 la oră între a patra și foarte lent așa. Dăm a treia, avem o curbă aici un pic cu nisip. Uite, chiar a doua aici. Nu vreau să urc foarte mult în ture, nu-s genul, dar uite, 4000, 5000, 6000. Bun. Gata și cu testul de accelerare. Nu mai chinui pe Iasmina în spate că nu are ladă, nu are nimic. Cunosc sentimentul cât e de aiurea să nu ai acea siguranță din spate. Ne plimbăm, gata. Aici intră, uite, 4500, 5000. Nici nu am apucat să-i dau a 6, hai să dăm a 6, a 90 la oră. Din păcate nu e un drum la care aș putea să mă duc prea mult cu a 6-a. Oricum astăzi trebuie să plecăm direct la Arad și ne-am alocat cam o oră, două maxim pentru acest test drive, ca să avem timp să facem și review, să ne spunem părerea noastră. Dar sincer sper să am ocazia cu modelul Touring sau Explorer să fac un test mult mai amplu, poate chiar de câteva zile, pentru că, repet, este o motocicletă de luat în considerare. Din punctul meu de vedere, momentan pe piață e cea mai dotată motocicletă raport calitate-preț dotări. Iar aici vom face dreapta, ne oprim la locul nostru de pauză, unde vorbim un pic și vă arătăm motocicleta mai în detaliu. Momentan nu sunt foarte tentat să fac teste pe non-asfalt, pentru că noi oricum facem destul de puțin off-road, să spunem, drumuri prăfuite, dar cu siguranță e potent pentru așa ceva. Bun. Pauză. Da, suntem la locul obișnuit pentru test drive. Exact, tot aici am fost și în anul 2021 când am făcut test drive-ul la CF Moto 650 MT. Da. Deja de pe atunci am pus ochii pe CF Moto. Din punctul nostru de vedere sunt niște motociclete de luat în calcul, mai ales variantele astea acum de 800, cum i scos în 3 modele, 800 Sportul, Touring-ul și Explorer-ul. Da, e o bătălie mare pe piață acum între branduri și modele. Noi suntem foarte recunoscători că am reușit astăzi, așa din scurt, să facem acest test drive. Cum spuneam, noi, dacă o fi să schimbăm vreodată Transalpul și să ne permitem o motocicletă, vrem ceva touring. Deci, clar, nu varianta sport, pentru că nu vrem, nu că ar fi mai proastă sau ceva, ci pur și simplu noi ne dorim să avem jante tubele, să fie cu spițe, să fie full accesorizată cu tot ce avem nevoie. Cam astea sunt diferențele între modele. De exemplu, asta vine cu jante din aluminiu, nu are scut, nu ai apărătoare la mâini, nu ai acel telescop de ghidon. Nici nu știu repede să vă spun acum ce nu are, pentru că modelul ăsta nu prea l-am studiat. Dar, în schimb, cel Touring și Explorer chiar vin cu foarte multe dotări, inclusiv electronică mai multă. Explorerul vine cu un ecran de foarte mare, cu touchscreen. Îi nebunie de fain ăla. Poate o să reușim să facem un test drive și cu ăla dacă o să fie disponibil. Dar, până una alta, nu vreau să vă obosesc cu foarte multe date tehnice. Vreau doar să vă reamintesc de varianta, cel puțin de Touring, la care ne referim noi. Deci, în primul rând, ai tempomat, ai parbriz înalt reglabil, ai apărătoare la mâini, ai scut,
ai crash bar, ai suportul deja de lăzi integrat aici, doar trebuie să-ți cumperi cutiile. Ai quick shifter, modelul ăsta nu are. Ai mânere încălzite, ai șaua riderului încălzită, cea a pasagerului nu este, dar se poate rezolva, nu e o problemă. Ai halogenele incluse, ea este full LED, îți vine cu modurile alea de condus, range și sport, suspensii reglabile. Deci, sincer vă spun că nici nu știu exact câte are, o grămadă are. Deci ai la modelul ăla, ai o grămadă de lucruri aici și la asta văd. Ai la schimbătorul de viteze reglabil, mai în față, mai în spate, în funcție de cât de mare ți piciorul. Ai scărițele, iară, poți să scoți cauciucul foarte simplu sau să lași off-road. La partea de frânare, iară, la picior, poți regla dacă ai bocang, dacă ai cizmă enduro, dacă ai nebunii. Deci îi dotată. S-au gândit la toate nevoile riderilor care fac touring, care fac travel așa de distanțe mari. Poziția chiar e foarte comodă. Într-adevăr, prima impresie când te urci pe motocicletă, șaua este puțin mai lată decât de obicei, suntem noi obișnuiți și primele senzații, e prea lat aici. Dar cum te-ai urcat un pic pe așa, ai început să mergi, îți dai seama că de fapt e o chestiune de obișnuință. Ne place. Nu vrem să lungim acest clip. Ideea e că ne place și o să luăm în calcul. O să cerem o ofertă de preț, o să vedem exact la ce bani ajunge așa o motocicletă. Nu știu să vă spun momentan, dar varianta asta sport, în momentul de față când noi vă prezentăm clipul, se află, am înțeles, la o promoție destul de bună de preț. Deci luați legătura cu Authentic Spirit, cu CF Moto de la Cluj, întrebați detalii și o să vedeți că o să fiți surprinși. Faceți și voi un test drive. Da, merită. Merită. Mulțumim CF Moto Cluj. Mulțumim, sperăm să ne vedem cât de curând, eventual cu o altă ocazie. Și pentru voi, toate cele bune, ne vedem în următorul episod. Numai bine! Ceau! Dragilor, am revenit la Authentic Spirit aici la showroom în Cluj și, surpriză, uitați ce au expus, chiar nu am știut, de-aia am și lăsat la final de clip. Există CF Moto MT800 Sportul pe stoc, full echipat și v-am spus că are un preț special. Uitați aici, preț special. Și dacă ăsta nu-i preț bun pentru motocicletă nouă, atunci să-mi spuneți voi mie cuțu. Și vă rog să dăm o tură în jurul ei ca să vedeți cum arată varianta expusă. Uitați aici, bijuterie. Nu știu să vă spun exact dacă și cutiile astea sunt incluse în preț. Poate scrie acolo, n-am studiat. Numai ce am ajuns, ne-am întors. Dar ideea e că îi nebunie. Uitați-vă și voi un pic. Uitați-vă și voi un pic. Deci asta e varianta sport, cum spuneam, fără scut, fără protecție la mânere, fără acel telescop de ghidon. Nu știu dacă are ceva protecție la radiator, cred că lipsește. E varianta de stradă cumva. Dar rămâne parbrizul în alt reglamin, rămân halogene, rămâne crash bar-ul, rămâne tempomatul, ecran TFT mare. Ce vorbești? Ai priză USB, ai priză la 12V. Nebunie de fain. Da, lipsește quick shifter-ul. Da, eu sunt fascinat.